În cazul afecțiunilor coloanei lombare, care pot fi de tip neurologic, cum ar fi o hernie de disc, sau reumatologic, cum ar fi o spondiloză, o sciatică, o discopatie chiar, poziționăm electrozii de mărimea asta, de-a stânga și de-a dreapta zonei afectate. Bun. Selectăm timpul. Acum o să folosim TENS inițial. Și începem și creștem intensitatea până la nivelul de suportabilitate al pacientului. Mai merge? E prea tare? Dă mai încet. Bun. La sfârșitul perioadei de tratament, aparatul se va opri singur. Așa.